Hei, eu sunt Mr. Cool Games, bine m-am regăsit la un nou episod din Pokémon Leaf Green cu Mr. Cool Games și data trecută noi am început să batem... Am început să batem Victory Road-ul și... Da, să începem. Deci e primul trainer din Victory Road, e un tip care se bate, adică e un Fighting Master. Și de-aia l-am pus pe Master din față, pentru că știam că e un Fighting Master din față. Dau Psychic. Atac foarte puternic de Psychic pe acest Machoke. Păi normal, uitați-vă și voi la levelurile mele. Vital Throw ar trebui să facă puțin. Așa, e destul de puțin. Dar alt Psychic. Îmi proști și eu cu Psychic-uri pe unde mai pot. Pentru că... Da. Așa, Machop. Hai pe aici să-l punem pe Eddie la lucru. Ok. Matchup. Aerial Ace e destul. E? Nu e destul să bați un matchup cu un Aerial Ace? Mulțumesc mult. Mulțumesc mult. Ți-a dat miss cross chop. Te ador, matchup. Te ador. Ok. Deci așa. Și acum matchup. Nu mă simt sigur cu EDG. O să îl bag pe Miles Tails. Așa. Să dau Psychic iarăși. Like, după ideea că Psychic bate fighting-ul, Vital Throw n-o să fac. E Revenge. Nu Revenge. E super puternic dacă e dacă atacă după mine. Ok, deci l-am bătut și pe Machoke. Știți ce? Cred că ar trebui să skipez și luptele astea de aici, pentru că sunt cam pliticoase. Nimic special nu se întâmplă în ele. Uite, și tu, Miles Tails, a crescut un level. Și l-am bătut pe Black Belt. Nu știu cum îl chema. Cu ceva cu 2. Pe aici vor mai fi niște strength puzzle-uri. Am primit TM37 Sandstorm, care nu e foarte folositor. La naiba! Ok, a fost o maroacă ăla. Deci, vedeți, peretele ăla de acolo de sus. S-a dus cumva repelul. Peretele ăla de acolo de sus e... Ok. Peretele de sus e, de fapt... E blocat și o să avem nevoie de un... Mă tot gândesc, dacă tot am repeluri, de ce mai apar prostiile astea? Nu vreau... Vreau să știu. Pentru că am repeluri, am toate... Stai. Am toate drepturile să nu întâlnesc nimic wild. Și de ce naiba nu am voie să nu întâlnesc nimic wild? Vedeți, uitați, despre asta vorbesc eu. Ok. Ăsta e cam unul din ultimele strength puzzle-uri pe care trebuie să le facem. Așa. S-a deschis și un loc acolo. Ăsta e TM 50 overheat, e ultimul TM. Dar cui putem să-l dăm? Asta e întrebare. Dar nu prea cred că vreau să am. Doamne, urăsc când apar prostiile astea. Cia! Și ce? M-am săturat. Să-l bag pe cel mai mare level cactus din față ca să pot. De ce am făcut asta? Prostie. De fapt, stați, din câte țin minte, lupta asta a fost destul de grea, așa că cred că ar merita să o scriu. Kingler, ok, stați că poate reușesc să trăiesc cu el. Giga Drain pe Cactus, pe Kingler ăsta, o să fie super efectiv. Kingler are special defense destul de prost, așa că, da? Ar trebui să fac un eseu la istorie acum, dar mi-am zis, mai am timp. Pot să fac și altceva. Ok, Magneto, nu feinta aici contra Poliwhirl-ul ăsta, pentru că mi-am dat seama, Cactus e prea overleveled pentru mine, așa că... Hypnosis, a dat miss, mulțumesc mult. Spark, așa, bun, paralizează-l, nu? Ok. Bun, deci și-a dat Hyper Potion. Ok. L-am și paralizat, ok, bun. Deci, mulțumesc mult, Poliwhirl, ai fost un bow. Tentacruel.
Da, aici ar trebui să schimb pe Elvis, pentru că Elvis are magnitud și magnitud e super efectiv pe prostia asta de Tentacruel. Apropo de Tentacruel, mie chiar îmi place. Am auzit că învață Earthquake la Nu! E cred că e prima oară când feintează Elvis. Nu! Ce o să fac? Ce o să freaking fuck? Miles Tails, Genghis-san, Genghis-san poate. Fake out asta în primul rând și apoi... Oh, stop. Stai puțin, n-am luat revive-uri deloc cu mine. Ok, de Genghis-san a crescut un pic. Sidra, frate, dar lupta asta nu e ușoară. Te implor, Sidra, fă ceva stupid, cum ar fi să dai lir sau ceva de genul. Doar nu m-a atacat, nu-mi da water gun. M-a dat water gun! Doamne! Este! 4 HP. Așa te vreau, Magneto. Critical! N-a fost critical? Super. Ok. Are Blastoise, ok, deci schimb pe Venus sau Romeo imediat. Și acum ce a mai rămas? Să-i dau doar ăsta, spor. Apropo de Sunny Day, nu m-ați văzut niciodată folosind numai de ele. Păi chestia e că eu am clorofil. Nu știu cum, dar am clorofil și o să mă folosesc de chestia aia cu, de Sunny Day și cu, știți voi, o să-mi încarc clorofilul, că o să-mi dubleze speed-ul și o să am speed-ul extrem de mare și o să am șansa să-i adorm pe unii. Bite. Ce crezi că poți să faci cu Astrobite-ul tău, Blastoise? Ce crezi că poți să faci? Apropo de Astrobite, nu m-ați auzit zicând Astrobite de ceva timp, nu? Ei, m-am întors cu Astrobite. Ok, și l-am bătut pe Cool Trainer Colby, da? Așa-l cheamă? Colby. Ce nume ciudat. Ok. Așa, bun, deci Cool Trainer acolo, dar nu vreau să mă duc cu ea. Așa, bun. Așa, bun. Mai pun încă o dată Bicla. Da, așa, și acum pe aici. Pe aici. Și sunt doi traineri acolo pe care putem să evităm cu ușurință. Și ăsta e un tip care ne învață Double Edge, dar nu vrem Double Edge. Este, la fix a terminat rapelul. Toată lumea, aici suntem. Pokémon League. Aici suntem toată lumea, Pokémon League. Deci am ajuns, am trecut de toate 8 gym-urile de Victory Road și am ajuns la ligă. Welcome to the Pokémon Center. Heal my Pokémon. Pentru că asta o să fie cea mai grea chestie pe care o să fac eu toată seria. Uitați-vă un pic la levelurile mele și ziceți-mi că nu vă e frică. Uitați-vă și voi la levelurile mele. N-am bătut niciodată liga atât de jos ca leveluri. La începutul seriei am menționat că voiam să mă fac foarte low level, dar asta e absurd. De aia o să îmi cumpăr multe chestii. O să-mi cumpăr groază de full restore-uri, pentru că nu prea am cumpărat nimic tot jocul. O să-mi cumpăr vreo 40. Cât ar fi destul. Și câte revive-uri pot să cumpăr? Câte pot? 5 la maxim. Nu, uitați-vă și voi la mine, am rămas fără bani. Sunt... Poate mai vând și eu ceva. O să încerc să vând. Deci Star Piece te vând. Nugget. Am 2 nugget-uri, deci e bine. Așa, bun. Burn Hill-ul, nu, nici vorbă. Black Glasses, nu, nici vorbă. Calcium, ce mai pot să dau? Revive-urile. Păi nu, cam doar pentru revive și cumpăr eu chestii. 10 revive-uri, ok, de 15 revive-uri în total. Sper să vă văd data viitoare cu mai mult Pokémon Leaf Green, cu Mr. Cool Games. Data viitoare batem Pokémon League-ul, așa că urați-mi noroc.